Mai ai hide? Hai. Da. Da, mai am. Mai dă și mie. Ale, bă! Ce asta, ce asta? Nu, fugi, am lăsat, fugi! Am fugit în direcția opusă. Mamă, ce m-a speriat! Bă, n-ai ce pus, zici că-i Sonic, ești prost? Mamă, ce m-am Băi, speriat! ce m-a speriat? Mamă! Mamă! Coai, dar ne-a rămas acolo. Lasă că l-am dus în direcția opusă spre... Mamă! Coai, dar de ce e încă acolo la noi? De ce încă e acolo la noi? Nu știu. Uite o crâtiță. Nu o văd. Lasă-mă, coai, câtița ta. Ai săgeți? Am 57. Hai să-l omorâm pe fraier. Că dacă Zici este tu că l omorâm? de level 90 și ceva, am putea să omorâm. Pe unde e? Îl văd. La adevăr, chiar îi dau așa repede? Veni spre chiar- mine. Puci. Bere, o săgeată în... Legule, nu! Nu ne băteam eu, ne băteam cu el. Sunt bine? Păi, nu cred că l-am aruncat. Doi! Dă-i că am 500 de viață. Toi. Unde e? La mine. Nu. S-a blocat! Trec cu pași de aici. Dă-i. Nu! Vino mă spre mine! Bă, ce fugi al dracu! Oh. Cred că l omor. Deschide. Mor! Nu Ajutor, prea mai am săgeți. Alecule? Vine spre mine, mă omoară. Please help! Mi s-a stricat aicu! Mi s-a stricat aicu. E după mine. Ai timp. Și mie mi s-a stricat. Ai timp să le repare, îl țin eu ocupat. N-am cu ce. Nu mai știu ce-mi trebuia. Fibră. Unde? Se bate cu alții. Ne-a lăsat pe noi. Haide Da, repede. da. Eu și-o trebuie să le repar. Gata, am reparat. Ce mai Bă, dar poți să prind cu bola? Nu. What the fuck, e dito animalul. Păi de-aia zic. Trebuie să fac și săgeți. Săgeți mai am. Cred că l omoară. E plin de sânge, mai. Da, l-am omorât! L-ai omorât? Da! Bravo! Haide, Gorge, am zis eu că putem. Haide repede să le Mamă, tu băgam-i spaniolea lui Zaul. Și eu. L-am omorât. Păi, l-am omorât. Trebuie să Dacă dau știi- astăzi la bătaia asta știi. epică. A mea?